Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod în care vom juca World of Tanks, mai exact episodul 1. Și da, asta vom face. Vom începe cu 5 1 star 6 și nu uitați, dacă vreți să jucați, like, subscribe și comment. Asta e tot ce trebuie să faceți. Dar haideți să ne găsim o luptă. Da? Tier 7. E pe tier și vedeți numărul pe tank. 5, 6, 7, sunt și mai mici și maxim e 10. Dacă nu știi jocul, nu e nicio problemă. Puteți să vă faceți cont, chiar dacă aveți tier cel mai mic, jocul voi nu contează. Doar să faceți cele 3 chestii, like, subscribe și comment. Să văd acolo că sunteți abonați și cam atât. Dar în episodul de astăzi vom juca. Probabil o să fie 2 episoade astăzi. O să mai fie unul după ăsta. Pentru că durează ceva un meci și o să fac cam un meci per episod. Dacă durează mult. Cam așa. Da. Vedeți și voi. E destul de frumos jocul. Numai că nu joc în full screen și în full screen și îmi lăguiește puțin. Nu e mare lucru. Dar oricum e foarte bine făcut jocul. Super tare. Mergem toți pe aici, văd. O să merg pe linia acelui tank care vine după noi, KV2 fiind. Nu avem care? Nu avem. Mi s-a părut că e, nu știu de ce, unul dintre tankuri. Ăla, de 150, mi s-a părut că este KV2. Da, KV2 are turela mare și cam acolo trebuie să dați, la turelă. O să vă arăt, dar într-o luptă dacă e, că nu, asta e. După cum vedeți, timpul maxim e 15 minute, deja au trecut 2 minute jumate. Da. Și după ce trece timpul e bun și simplu. Egal. Da, cum să zic egal, da, egalitate. Nu câștigă nimeni. Trebuie să capturezi baza care este acolo, aceasta roșie, sau a noastră să o captureze ei. Mai sunt și alte moduri, dar în toate trebuie să capturezi baza sau să omori inamicii. Una din două. Iar într-o luptă când eram eu și cu încă 2 tankuri și ne băteau aia de ne rupeau, am cucerit baza, deci asta e o modalitate. Și hai de la F1, cred, până la F12. Nu, s-a mișcat. Cu click dreapta am făcut loc pe el. Aoleu. Urâtă treabă. Ne-au cam descoperit. Înapoi. Se duce, acela este un spotter, adică el se duce să detecteze tankurile și noi să le omorâm. Mergem cu el. Sau nu mergem cu ele. Alea mari au venit pe aici. Da, eu am plecat. Pare rău. Aici nu am ce să fac efectiv. Deci tocmai era să-mi iau una de la artilerie
Artileria are range foarte mare, dă de la foarte mare distanță și dă cu boltă. Da. Merg în cealaltă parte, încerc. Rapid, rapid. Ne cam bat, după cum vedeți. Artileria noastră ratează. Poți să joci cu prieteni în pluton, probabil o să jucăm cu Dani, din episodul viitor. Ăla probabil o să dea mine. Nu mai contează. Eram 100% sigur. N-avem ce să facem, zicem și noi GG. Ieșim. Și v-am spus, din episodul viitor o să jucăm cu orice tier vreți. Nu uitați, dacă v-a plăcut, like, share, dar mai ales subscribe. Baftă lume, pa!